Am crezut că chiar era real. Nu există sirenă. Cine spune că nu există? Wow, ce frumoase sunt. Vreau și eu una. De unde? Apoi se sfârșește. Din păcate. Ce bine. Am idee. Ce frumos, da. Să nu iau natura. Da. Cred că o să fie fantastic. Bună! Oh, bună! Cine ești? Oh, sunt pe aici. Tu, cine ești? Oh, Emma. Ce frumos să ai. Poți ieși din apă? Tu. Ești o sirenă? Știu. Te rog să-mi spui nimănui secret, bine? Sirenele au fost deja mult timp vânate și m-am săturat de chestia asta. Bine, nu spun nimănui, promit. Dar ai vrea să vedem doar spre mine? Da. Hai. Și așa a început povestea lui Peach și lui Emma vorbind și discutând. Mă scuzi. Nu e ce problemă. Serios? Da. E bine. Pa. Pa. Ce bă, mă simt, în sfârșit m-am găsit și o prietenă. În afară de sirena. Un om, dar... Nu știu să spun, eu nu cred. Bună, bună. Păi? Septim.
Uite, asta e bila transformării. Ce? Da. Uite. Ia mă. Ce? Da, ce? Pe aici, unde ești? Am devenit invizibilă. Mănâncă și tu. Am revenit. O, Doamne. Ei s-au îndeplinit. Sunt o adevărată sirenă. Out. Se poate chiar un vis? Nu e. Zic eu. Păi, vină cu mine. Bine. O, Doamne. Nu-mi vine a crede. Ce ține? Ce ține? Ce? Hai! Vrei să vezi să lumea acrobatică? Asta ține. Asculți. Nici o problemă. Au, ce sunt toate. Să vedem. Nu. Da. Mănâncă bila asta și vei putea să spui sub apă. Bine. Așa se întâmplă în fiecare zi, des. Ok. Acum, gândește-te că ești o sirenă. Și sirenelor, sirenei. Poți înceta? Bine, bine. Dar doar și-am spus. E bine. Ok. Sunt super dacă mai sunt acolo câteva, dar sper să întrebare să nu fie, ok? Eu mă rog mai întâi să văd. Bine. Dar cum reușești? E doar pe val? Perfect. E bine, poți intra. Serios? Nu cred că o să știi. Poate vei scris, hai dă. O, Doamne. Trebuie să ascundem bilia asta. Foarte des. Haide. Tu după mine. Ok. Gândește că ești o sirenă. Wow. Wow. Super. Aterizare că mă grea coleg, da. Ok, haide. Wow. Wow. Locul ăsta e super tare. O, știu. Păi... nu. Paige? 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 Tu ai desenat-o? Da. Hai frumos. Bine, atunci, cele mele, nu uitați like, subscribe, comments și să lăsați provocări Wow, ar fi wow. Păi bine, sper că v-a plăcut
cum spun, serialul Memoriile Sirenei. Da, păi bine, pa!